aici. Oroian în centru. Ursu! Gol! Gol UTA! Minutul 51. Arădenii deschid scorul. Ce frumos a curs această acțiune a formației gazdă. Pase din deviere. Balonul a ajuns la Oroian. A avansat minge în centru pentru Ursu, care și-a așezat piciorul drept, piciorul de bază. Iată, Rus cu această deviere pentru Oroian. Scoate în centru pentru Ursu. Minge pe piciorul drept. Vede culoarul de șut și trimite la colț. Octavian Rusu marchează în minutul 51. UTA are 1-0. Cât de bine da aici